V-ați gândit vreodată cum arată cel mai prost jucător din lume de golf? Ei bine, în acest episod veți afla. Rămâneți până la final să vedeți cât de prost am jucat. Acum mă bag. Ia să mă vezi pe mine ce fac. Ia te direct în copacul ăla dau. A? Eu n-am văzut că e aia. Eu n-am văzut că e aia Holy acolo. one, mă! Dacă ești prost, ești Băi, prost, e aia. bă. Nu știi, bă, să joci jocul ăsta, nu știi. Dar las că te învăț eu acum. Ule, unde trebuie să mă duc? Ia uite Nu ce... mai e copaci acum. Nu te mai facă? La jocul ăsta să mor eu. Yo, uite ce prost sunt. Ia uite că el s-a dus sus. S-a dus sus! Hai că am venit jos la loc. Și tu. Băi. Ai. Câte lovituri ai? 4. Gata, măi, nu mai vin jos, nu mai vin jos. Ia-te încă o bag acolo. Ți-am zis că o bag, Am băgat-o din 4. Și tot din 4? Da. El o băgase deja, mă. Dar tot nu mă faci, mă, ce ai? Mă bați și tu odată la jocul ăsta? Te bat și eu odată, te-am bătut de fiecare dată, făceam așa doar pentru clip, ce ai? Te lăsam și o să câștigi. Am zis, dacă câștig pe episodul meu, nu e bine. Ce lumea, că e... Yo, ai intrat în prima gaură? Ce prost ești, ce prost e... Prost. Coaie. Am băgat-o din 5. Tu din 6. Aiurea. Ți-am zis, bă, că te bat, cât să te mai las? Nu mai merge așa. Ce e asta, mă, frate? Trebuie să vezi ce e aici. Ce te învârți, mă, acolo? Ia uite-te la el. Eu aici, stau, mă. Nu mai este aici. Din 2. Și tot din 2 ai băgat-o, suntem cam aproape la 3 găuri diferență. Ioi. Fii atent. M-am dus prost rău. M-am dus prost rău. Și tu Salut. tot salut. Am dat exact la fel am dat. Ce m-ai dat? Nu, dar am descoperit ceva și tu nu o să descoperi. Și știi ce am făcut? Am băgat. Dar sunt prea prost și nu pot să ajung acolo. Nu pot să cred. Pe drumul bun. N-am vrut. Am vrut să fac. A dat, bă, tu ai dat exact aceleași lovituri. Ce vreau să fac acum? Ia uite, că am mai și în trecut. Mă trebuie să recuperez eu. Te-ai întors și tu. Iulu. Salut! Salut. Măcar acum n-am mai ieșit de pe ăsta. Doamne, prost sunt, mă. Eu am dat prea tare, tu ai dat prea încet. Păi eram în gaură. Iulu, și eu. Hai, măi. Așa ceva nu e posibil. El a intrat, mă. Iar am dat mai multe ca tine, mă. Se vede, bă, că te-ai jucat golf la viața ta. Eu sunt prea prost, mă. Prea prost. Gata, mă, acum o bag. Dacă nu o bag, trebuie să-ți cumpăr o sticlă de apă. O sticlă de apă să voi cumpăra. Bă! Odată dau prea încet, odată dau prea tare. Gata, mă, acum o bag. Uai, bă! Tu faci la Caterin, că mă n-ai cum să fii așa proapă. Să o faci, auzi, eu prea... Nu mai auzi ce critică e asta. Eu nici n-am ajuns acolo până sus, la prima gaură. Și de aici unde? Pe aici așa. Gata, mă. Uite ce a făcut el. Hai, stai liniște că m-am dus pe partea cealaltă. Cât ce trebuie să dau aici? Nu pot să cred că tu o bagi. Uite, iar bila mea s-a dus în abis și eu... Da, am văzut, da. Măcar am băgat cu una mai puțin decât tine. Mamă, trebuie să recuperez 14. Care, mă? Voi recupera 14 ore? Băi, tu ai băgat 5 și o 4. Care ai băgat mai puțin? Nu! Doamne! Jocul ăsta nu-i de mine, mă. Uite ce pățesc eu. Și l-o bagă din 3. Treia din 2, da, am fost atât de retardat încât a fost din 3.
Bă, nu-i posibil! Nu e meciul meu, fac așa la Caterin, că la ultima gaură te bat. Bă! Îți bagi joc? Mă, tu de-asta ai ales harta asta. Știai că nu mă descurc eu cu dealurile. Tu n-ai nicio hartă în jocul ăsta, te-ai descurcat. Lasă-mă în pace, uite, nici nu mai văd să Bă, dar dau. dă-i mai tare, cu. Bă, ai văzut ce s-a întâmplat când am dat mai tare? Fii atent că dau eu mai tare acum. N-am mai tare. Păi, dar nu. Auzi, mai tare. N-a că am dat mai tare. Trebuie să-i dă, bă. Tu faci Caterin, că joacă-te, mă, pe bune. Fac bă nici eu, Caterin, că uite ce mi se întâmplă. No, nu cream că te-ai lovit de la așa mi-a apărut mie. Na, mă, dar tot am dat pe lângă. 10 strocuri. Na, mă, na, tu de când te-ai băgat în 3. Stați liniștiți, îl voi recupera. Din prima. Și eu Da, tot și în tu din prima. prima. Ce crezi, mă, tu? Unde te crezi? Crezi că eu nu pot să o bag din prima? Mie încă îmi place așa cu găurile. Bă. Ne-am dat pe derdeluș, mă. Oh, ce e acolo, mă, tu vezi? Na, că eu m-am dus în lavă. Mă, cum ai reușit? Mă, mie mi-a părut că tu ai intrat în gaură, ești prost? Păi și mie mi-a părut că am intrat în gaură, dacă am intrat în lavă m-a dat înapoi. Nu, m-a dat platforma asta pe jos. Ce ai făcut, mă? Te transformi? Hai, bă. Ia uite, m-a dat de la început, mă, pe mine. A, nu m-a dat de la început, doar eu foarte prost. N-am. Bataie de batjocuri asta, iar mă bați. Na, eu nu mai am cum să mă duc. Mi-ar scârba, bă. Uite ce pățesc eu. Mă, iar o bagi din 14. Da. Așa îmi place, mă, mie, din 14. Uite, bă, ce dă el dă tare, mă. Ăla, ia uite, out of strokes. Bă, nu e, jocul ăsta nu-i făcut pentru mine. Așa ceva nu-i posibil. Bă, tu faci Caterinca pentru episod, lasă-mă în pace. Nu fac, bă, nicio Caterinca pentru niciun episod, sunt prea prost. Nu te cred, n-ai cum. E posibil să fie așa praf la jocul ăsta. Ia uite ce faci, mă, ești praf rău de tot. Și eu sunt la fel de praf. Bă, dar eu nu înțeleg cum trebuie să iei pe aici să ajungi acolo. E, simplu rău, mă. Dar nu știi tu de-astea. Ia uite. M-am dus, doamne, bilă proastă. Am băgat-o din 4, tu? A, încă te chinui, mă. Ia uite. Jos cu tine. Eu nu știu să nu se bagă aici. Aia e, mă. Mai învață. Și acum o bagă. Fii atent. Ioi. Uite și tu unde m-a dus cu aia. Să te blochezi, mai trebuie. Mai trebuie tu să te blochezi la o gaură ca să te recuperezi. Doamne, cu aia. Bă, coaie, dă tare în aia din stânga. Ai, ce să mai dai? Fii atent. O bag de aici, ești pregătit? Da, haide. Fii atent, acum dă tare în aia din stânga. Păi nu mai am. A, dacă e, da. Au fost 12, am uitat. 55 la 74. Bă, dacă mai dai o dată prost, poți să te recuperezi. Nu, cream că mă pun la platforma aia jos de tot. Bine, mă, din două. Din două, mă. Eu ți-am zis că te las așa puțin să ai impresia că mă bați. Dar nu e așa oricum. A, mă, că am lovituri destule. Mă Ia. pot da puțin așa într-o parte. Mai încearcă, mai bag o fis. Mai bag o fisă, prietene. Opa! Ce, mă, e greu la deală? Ia-ți motor mai mare. Greu. Opa! Te ferești. Te-ai dus. Ce, mă, parcă erai bun la jocul ăsta. Eu eram prost, nu știu ce. Până acum... Ai făcut Caterinca, mă, lasă-mă în pace și acum ajungi pe bune. Până acum eram finuțul, domnul, nu știu ce, și acum să-mi bag până în gura ta, de-astea.
Uite că ai băgat-o, din 10. Oricum, nu se compară. Ia uite. Și aici, mai trebuie să recuperezi ceva, dar aia este. Fii atent ce fac eu acum. Ei, ce Ai fac? vrea. Cu pești mă duc eu. Ia uite că el a băgat-o. Unde am băgat, mă? Ia uite cum trebuie să dau. Așa, pac. Gata am. Mă, frate, ce e acolo? Că mie nu-mi place ceva. M-am dus în apă, mă. Eu ies de pe hartă. De cât ai băgat-o din 6, trebuie să bag și-o din 6, a? Mă, ce e acolo? De ce m-am lovit? De ce m-am lovit acolo? Da. Uite, el e cu barca în gaură. A, bă, nu-i corect. Spuneți-mi, bă, de ce m-am lovit acolo? Ți-o nebun? Că nu-s nebun. Sper. Na, aici unde trebuie dracu să mă duc? Complicat, bă. Complicat, a? E, tu să... No, iar e la deal. Cu idealul, mă. Iar e la deală, ei? Nu-mi place. A, lasă am că spus, nici da, eu nu prea mă mai descurc cu dealurile acum. Mă, fii atent, dar nu încerc eu ceva acum. Nu, nu. Doamne, cât de prost sunt. Dă-mă mă înapoi. De aproape. Așa, bagă-mă cu alt aici să mai fac nimic. Fii atent. E ce bilă, e ce Voi- bună. Mă, ce faci, mă? Voi reuși. Voi reuși. Ascultă-mă că reușesc. Băi, nu te mai Gata, mă. recuperezi niciodată. Aiurea. Haide mă, că ai ieșit tu autostrokes. E foarte grea harta asta. Tu de când stai aici, bă, băiatule? Mă, unde ești, mă? Eu am dat 12 de alea, bă. Eu m-am dus de mult. Nu mai stai aici. Fii atent că mai am una. Haide, o bagi oare? O, mai Bine, bagi că că mă dă tu... jos. Oi, bă, tu nu prea te descurci la deal așa, văd. Că te-ai ajuns tu cu pești aici. Spectating Kratos, da. Fix pe mine trebuie să de spectate. Bă, fii atent că te recuperezi, nu te recupera eu acum. Mi-ar scârbă. Ce mă duc, mă, ia uite. Bă, dăm și mie un impuls micuț aici. E, dar n-ai activat colizia ca să poți să dau un impuls. Fiți atenți, fiți atenți. Nu. Trebuia să intră direct în gaură ca să mi se pună, cred. Nu. Doamne, cât de prost sunt. Ai trecut? Da. A, da, măcar n-ai băgat. Asta Da, e. niște că mai e mult și bine, bă, iar e la deal. Nu pot să cred că e. Lasă, că ce deal, că nici n-am ajuns pe platforma aia până ajung eu să dau la deal. Gata. Doamne. În cât ai băgat-o? 7. Mm. 6 din 6, din 6. A, mă, lasă-mă. Băgat-o din 8. Ia. Ai băgat-o din 7, bă. Bă, deci mai trebuie să recuperez 8 cu 6, bă. Ia uite câte de-astea mai trebuie să recuperez. Nu, bă, nu. Na, el a băgat, nu. Hole in one! Da? Da. LOL? Bravo, bă. Mai trebuie să încerci, bă. Eu aici voi rămân. Bă, eu nu știu ce mă tu cu dealurile. Trebuia să pui altă harta asta, nu e bună Bă, cu bă, am dealuri. dat din greșeală. Na. Haide mă, am încredere în tine. Bă. Nu prea le ai cu găurile, a? Nu prea. Nu prea e Eu nu asta înțeleg, ta, mă, domeniul tău. în jocul ăsta. Măi, e complet pe gaură, cu aia am rigla aici, efectiv. Pui rigla așa pe monitor, ia să vedem, Uite. domne. Uite, n-are Bă, cum. păi dacă tu ești în pantă și dai așa un pic în stânga, nu-i normal să te tragă panta? Ia mă ea. Na, cum m-am atras panta? Doamne, pune băi cherul. Să vezi acolo Ia unghiul. mă ea. N-am Ia. uitat ce hartă am pus eu.
Haide, mă, dă-i Nu, acolo la deal, ia, haide. Bine, bă. Haide, că ai băgat-o și tu. În sfârșit. Mai am 6 de recuperat. 7? Mă, și unde-i gaura, mă? E, tu nu vezi, e acolo sus de tot. A, da. Nu, oprește. Doamne. Nu mă duce și pe a doua. M-a dus în pulă, mă. Am băgat-o, bă. Nu! Ce ai făcut, mă? Da? Bă, eu sunt prea prost. Bă, am băgat-o, din seanță. Nu pot să cred că ai băgat-o, din 7 a băgat-o. Eu nu pot să... Bine, mă, hai. Haide. 5. Măcar trebuie să o bag din 7, să nu mai pierd teren. N-ai cum, imposibil. Ia să văd eu cât de tare trebuie să dau. Ok. Gata. Am decis cât de tare voi da. Foarte bine. Trebuie să dau un pic mai tare, mă. Ah. Pic, bă, un pic. Picul ăla conta mult rău de tot. Mamă, cât mai trebuie să recuperez încă 8. Mai, ce pula mea e labirintul ăsta cu aia? Vezi că noi ne jucăm labirint simulator aici. Bă, Mm. și tu ești la fel. Da, ești... Păi și eu la fel. Ce dracu? Credeam că ești mai învață, dar ești tot aici unde sunt eu. Păi n-ai cum să treci de pietrele astea. Ale dracă pietre. Ia uite. N-am văzut că este aici. Hmm. Bă, Mm. ce m-a dat înapoi aici? Bă, bine Ce m-a dat uite? înapoi. E, te-a văzut mai fraier, bă. Haide, bă, că asta nu-i mișto. Ce e asta? Am băgat-o. Eagle de 5. Bine, mă. Ai Haide. băgat numai din 5. Am băgat-o din 5, mă. Ai băgat-o și tu din 10. Da, nu te-am bătut. N-am băgat-o, mă. Ba da, mă, că te sare bine. Uite. Bă, iar mă baz la limită. Na, la 3. Eu nu mai suport jocul ăsta, nu mai suport.